Salutare, ciocolatele mele! Astăzi o să vă arăt animațiile care le pot. De exemplu, mersul. De exemplu, și de sări și alte chestii. Începem. Acum începem. Eu o să-mi schimb animațiile care le am. O să mi le schimb în băiat. Așa. După dați aici și scrieți codul pentru nu știu care, dar în fine. Hai să vedem. E un cod de fete. 1, 3, 5. 1, 2, 3, 5, 5, 9, 3, 5, 6, 7, 2. Hai să vedem pentru ce. E pentru față. Aici e un cod de față care nu mi-a dat-o. Dar eu o să fac acum fața. Știu cum se numește, uitați-vă aici și dați aici. Asta e fața. Cute. Așa, începem cu alt cod. Este 1, 4, 4, 8, 6, 8, 6, 0, 5, 5, 5, încurc în tastatură, 5, 5, 0, 80. Hai să vedeți care e. Nu știu dacă e pentru mers, dar pentru noi. Stai, sunt pentru gene. Aveți și niște gene, uite așa. Nu că nu e. Că eu nu mai știu, pentru că nu mai le știam, dar le-am aici scris. 1, 6, 7, 4, 4, 4, 4, 20, 20, 9, 8, 6, 8. 9, 8, 6, 6, 8. 6, 9. Iarăși trebuie să pun că am greșit. 1 este 1, 6, 1, 6, 7, 1, 6, 7, 4, 4, 4, 4, 20, 20, 9, 9, 8, 6, 8. Asta e pentru asta. Și da și cu mâna. Acum, hai să vedem pentru pereche. Așa. Acum punem codul acesta. 1, 6, 1, 6, 7, 1, 6, 7, 4, 4, 4, 4, 2, 1, 2, 1, 4, 6, 6, 2, 4, 6, 6, 2. Asta. Și hai să vedem. Pentru mers. Da, nu avem încă asta pentru să mergem, dar în fine. Acum puneți codul 1, 1, 6, 7, 1, 6, 7, 4, 4, 2, 2, 1, 4, 4, 6, 6, 2 sau nu știu, ne-am uitat. Nu e corect, scuzați-mă, mă uitat la cele scris. 2, 1, 2, 2, 1. Acum punem 2, 2, 5, 2, 5, 8, 1. Da? Și e pentru sărit. Acum punem un cod. Pe care în fine, 6, 7, 4, 4, 2, 2, 0, 4, 4, 4, 4, 0, 9. Hai să vedem pentru ce. Nu știu. Și. Dar n-am să întreb.
Am să întreb pentru ce e asta, dar în fine. Vedeți voi pe acolo, vedeți. Gata, știu. Veniți cu mine, hai să vedem. Dacă e pentru sărit. Că eu nu mai le știu prea bine. Da, e pentru asta. Da. Acum începem altul. Și acum puneți codul 1617422 Da, hai să vedem și pentru... Asta e pentru not. Ia uite cum not. Notăcelul. Da. Așa. Acum, hai să punem celălalt cod. Celălalt cod este 59 concurs 30 74 39. Hai să vedem pentru ce este. Da, încă o față cute. Asta e pentru o față cute. Dacă vrei să putați două, dar mie îmi place cel mai mult asta. Așa. Și alt cod, nu știu pe care e, dar în fine, puneți-l. Este 1, 2, 3, 5, 5, 9, 3, 5, 9, 3, 5, 6, 7, 2, 6, 7, 2. Cred că e același, da, e același pentru față. În fine, nu o să întreb, că eu nu mai știam, că am mai multe pe aici. Așa, acum, cred că e pentru altă față. 1, 6, 7, 4, 4, 4, 2, 4, 4, 2, 0, 9, 9, 9, 8, 6, 8. Nu știu pentru ce este. Da, nu știu pentru ce este. Ce-mi pot să dea foc. Așa. M-am dus aici. Acum, cred că ea e fă, nu eu. Așa. Pentru că sunt serbat pe român și cred că le-aș bate una. Și vedeți că nu glumesc. 60, 5, 5, 5, 5, 0, 80. 80. Pentru iarăși, cred că sunt pentru gen, pentru că le uit mereu. Că nu le văd prea bine. Așa, ultimul cod este 167. Este 167 44 442 1 4662. Hai să vedem pentru ce este. Nu știu pentru ce este. Nu știu pentru ce este. În fine, nu mai știu. Vedeți voi. Poate e pentru... În fine. Așa. Și cam atât, dar mai am. Că eu l-am inventat pe asta. Și 1, 2. Este 1, 2, 6, 8, 2. 8, 2, da? 8, 2, 0, 0, 3, 3, 2, 3, 2, 9, 5. 9, 5. Hai să vedem pentru ce este. Nu văd pentru nimic. Da? Nu văd pentru nimic. Nu văd pentru nimic, da? Da. Eu cred că e pentru altceva, da. Pentru oare ce? Dacă aveți, cred că am. Așa. Acum, nu știu ce e asta, dar în fine. Mai l-am pus odată, nu o să mai îl punem. Și o să-l punem pe asta. Care o să vă dă cel mai bun. Cel mai bun. Între zic eu.
Zic eu, nu voi. Eu zic atât. 8, 2. 1, 2, 3 și... Stai. Astea au fost codurile. Vă pup, pa, pa!